Cu toții am auzit cel puțin de Clash Royale. Poate unii chiar ne jucăm. Dar v-ați gândit vreodată că și acest joc are mesaje ascunse? Păi, astăzi eu vă voi prezenta câteva lucruri pe care nu le știai din Clash Royale. 1. Dark Prince-ul face dev. Într-un videoclip de promovare de la Clash Royale, Dark Prince-ul se ferește de niște săgeți, iar apoi, pentru câteva secunde, acesta face dev. 2. Ce spune Mini P.E.K.K.A? Mini P.E.K.K.A spune Pancakes. De unde știu acest lucru? Chiar dintr-un videoclip de la Supercell. 3. Logo-ul de pe logo-ul Arenei 6 nu arăta înainte chiar așa, ci arăta așa. 4. Hog Rider în Arena 10. Pentru câteva săptămâni de la lansarea jocului, Hog Rider-ul putea fi deblocat de-abia în Arena 10. În timp, cei de la Supercell și-au dat seama că nu e chiar atât de OP, iar acum poate fi deblocat în Arena 4. 5. Apariția Sparky-ului. Inițial, Sparky-ul a fost creat cu rolul de clădire în Clash of Clans. Dar din contră, de toate acestea, cei de la Supercell și-au dat seama că ar fi prea OP, așa că l-au băgat în Clash Royale ca să fie cam cea mai nedorită legendară. Da. Mulțumim, Supercell. Mulțumim. 6. Steaguri. Înainte, existau steaguri roșii și albastre în Clash Royale, dar pe parcurs au fost eliminate. 7. Fireball-ul. Înainte, Fireball-ul nu arăta chiar așa. Uită-te și tu cât de simplu arăta. Bineînțeles că pe parcurs a fost schimbat deoarece era prea simplu. Păi, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați și voi un like și, bineînțeles, subscribe. Cu voi a fost Matey, pe data viitoare.